episod din 5 minute cu Ioana. Pe canapeaua de astăzi este Ieni. Pardon, nu știu, urăște să compar, dar este o tipă foarte șmecheră, Jennifer, o puteți căuta în online, chiar seamănă super mult cu ea, dar nu de data asta este Miruna Constantin, care este cofondator la Vreau să studiez în America. Bine ai venit, Miruna, mă bucur foarte, foarte tare să te avem aici pe canapea. Și eu mulțumesc de invitație, Ioana. Ești extrem, extrem de frumoasă. Știm că nu-ți place să te comparăm cu nimeni. We don't, dar n-am putut să ne abținem de la asemănarea dintre voi două. Ce faci, cum ești? Sunt bine. Tocmai ce m-am întors din vacanță, așa că sunt foarte relaxată. Sunt pregătită să luăm de la capăt. Da? Perfect! Să dăm drumul atunci la cronometru, dar nu înainte de a... O să vă povestesc eu când facem 3 bilețele. Când facem postarea și când urcăm episodul și ce face Miruna exact acolo. Mie. Știu că ești curioasă. Regulă. Așa, le lăsăm, le desfac eu. Deci, se vede că am o problemă. Care erau șansele să am un invitat pe canapea a cărui părinte este medic stomatolog într-o zi în care măseaua mea este... Deci, nu știu care erau șansele. Cred că este un semn. Bun, hai să vedem. Suntem pregătiți? Cred că da. Începem. Start cronometru Cezar, să ne distrăm. Miruna, ai 30 de secunde la dispoziție să sell yourself sau sell your business. Start. Da, cred că o să încep cu businessul meu și cred că Vreau să studiez în America este o comunitate de viitori lideri, aș putea eu să spun, atât în România cât și internațional în diverse domenii. Și cred că prin asta noi reușim să construim, să aducem aproape elevi care probabil nu ar avea o șansă încă în România și cumva să-i ajutăm să-i educăm în străinătate și apoi să le oferim șansa să vină înapoi aici. Foarte drăguț. O să dezvoltăm un pic despre asta dacă ne rămâne timp. Bun. 3 sfaturi esențiale, Miruna, pentru tinerii care ar vrea să studieze în America. Bun. În primul rând, să spui întrebarea ce aș face cu $1.000.000 și să încep de acolo. Să-ți dai seama că în momentul când pui lucrurile pe listă, primul lucru pe care l-ai avea este probabil ceva ce nu ai nevoie de bani, să-l faci. Așadar, de acolo cred că sfatul 2 este să ai curaj să începi lucrul respectiv. Și al treilea lucru, cred că ceva ce lipsește în România și pe care eu îl încurajez foarte des este să visezi. Să visezi cât mai departe și ziua și seara. Ce frumos! Foarte frumos ai spus. Ia să vedem ce challenge ai tras din pahar. Îmi place Oh no, I'm scared. Ia uite care și legătură. Ai un challenge aici, nu este o întrebare. Mimează un american sau un român. Tu alegi. Mimă, fără cuvinte. Fără cuvinte. Stai că nu știu, m-ai blocat. Bine, mă gândesc. Am timp să mă gândesc? Timpul trece. Deja timpul a trecut, da. Nu știu. Am mimat română, e clar, adică asta e atitudine. Cine zice mai des, nu știu, ia să vedem românul sau americanul, ce crezi? Cred că, da, cred că noi, 100%. Așa cred și eu. Bun, Miruna, 10 media la BAC, spune-ne secretul. Sincer, secretul a fost simplu și anume ce fac și acum în viața mea. Am fost disciplinată și m-am gândit de dinainte, nu te gândi că am învățat foarte mult, dar am învățat tot liceu constant și apoi am zis ok, am 2 luni de zile, îmi fac cafea, nu mai fumez, pe vremea aia fumam, mă așez la masă dimineața de la 8 până la 2 seara, ăsta e algoritmul. Nu am trecut prin toate operele, am creat un algoritm care cumva să mimeze baremul. Așa că dacă te uiți pe lucrarea mea, probabil ție nu o să ți se pară de 10, dar probabil ei nu aveau ce să-mi facă decât să-mi dea 10. Ok. În echipa Vreau să studiez în America, Miruna, ai 14 fete și 2 băieți. Da, cred că acum mai avem un băiat, deci suntem 3 băieți, cred la momentul acesta și întrebarea este ce înseamnă asta. Păi, da, este puțin controversat și sunt anumite detalii pe care nu îmi permit eu să le ofer, dar da, lucrăm foarte bine și ne-am dorit mai mult băieți, doar că ei cumva, cred că pe partea asta ce înseamnă psihologie, consiliere, pur și simplu nu au o înclinație în zona asta. Plus eu comunic foarte bine cu femeile și atunci mi este și mie mai ușor.
Interesant. Avem un... Ia uite care era șansa, că tot spuneam de femei. Ai tras din paharul următoarea întrebare. Miruna, dacă ar fi să alegi să ieși la un date, pe cine alege? Alcaraz, Djokovic, Nadal sau Svitolina, maybe? Ce întrebare dificilă, pentru că tocmai ce am stat 5 ore să mă uit la finala de la Wimbledon. Și cred că pe Alcaraz, că e necăsătorit și are 20 de ani, și cred că e mai ușoară continuarea. Mai necot. Da. Am înțeles, ok, s-a notat. Dacă pui ochii pe un job, Miruna, care pare imposibil de obținut, ce faci ieșit în comun ca să-l obții? Da, asta cu imposibil de obținut, sincer, cred că întotdeauna am încercat toate joburile care erau imposibil de obținut, doar pentru a-mi demonstra mie că nu este chiar așa. Sau atunci, întotdeauna pentru mine a fost conexiunea personală. Ca că am vrut să ajung undeva, nu m-am dus niciodată primul lucru să aplic pe site, indiferent de câte bancă din New York, McKinsey, whatever. Pur și simplu am încercat să găsesc un partener de acolo, un senior, cineva într-un senior position, să stau de vorbă și să... Ok, deci da. Mergi prin culise. Da. Am înțeles, interesant. Știi deja care este The American Dream? Care crezi tu că este The Romanian Dream pentru angajatul obișnuit de aici? Da, cred că aici lumea vrea să fie capabil, ca într-o anumit, să zicem, cineva care vine într-un mediu social în care nu a avut nimic, să-și permită o casă sau așa, care poate în 10 ani ar vrea să poată să aibă posibilitatea să-și cumpere un apartament, să aibă o mașină mai scumpă ca apartamentul, să aibă un salariu în care se poate întreține pe el și eventual un copil. Și cred că aici este foarte, încă suntem în vremea Revoluției Industriale, vrem să mergem la muncă și apoi să ne ducem acasă, 8 ore acolo, 8 ore dincolo. Deci cum creezi mediul ăsta, cred că asta este cel mai... Ok, interesant. Hai să vedem. Asta cu mașina mai scumpă decât apartamentul. Care este treaba cu femeile smart, poate și antreprenori, și bărbații care se sperie de ele și nu știu să le scoată la dating? Da, corect. Este tocmai ce ieri aveam această conversație și to quote, m-am săturat să mă fac mică, să-l fac pe el să se creadă mai inteligent. Și cred că asta este de fapt problema, că câteodată ajungi acolo și ai stat 10 minute de vorbă și trebuie să te gândești și să spui, da, ok, da, uite, mi s-a stricat roata la mașină, ca să-l faci pe el să se simtă puțin util. Cred că asta este o problemă. Ai și o soluție? Da, să nu mai ieșim cu ei. Bună sugestia. Bun, câte secunde mai avem, Cezar, că sunt curioasă. Încă 10. Sunt tare curioasă, Miruna, să ne spui repede cum ai îmbunătățit sau ce soluție ai avea tu pentru sistemul de învățământ din România, ținând cont că poți să ai un termen de comparație. Da, cred că cele 10 secunde nu mi-ar ajunge, dar ce cred că este foarte important și cred că noi vorbeam asta, un policy care ar putea fi implementat acum este de weighted GPA, și anume în momentul în care noi avem clasele de real, clasele de uman, în momentul în care se face media la școală, atunci eu dacă am sunt pe Mate Info, mi-ar plăcea ca 45% din nota mea finală, de 10 să zicem, să fie împărțită între matematică și informatică, încât eu asta am ales să merg mai departe, iar nota mea la istorie, mă rog, eu consider că istoria e, da, la biologie, la chimie, la științe naturale, care probabil nu sunt în domeniul meu, să fie 7%, 3%. Da, cred că asta ne-ar ajuta să mergem spre direcția în care de fapt ei vor să meargă, că altfel de ce mai separăm profilele, nu? Doamne, ăștia sunt de acord cu tine, că eu am luat 9,90 la psiho și 5 la mate, deci sunt perfect de acord cu tine. Miruna, rapid, în 3 secunde te rugăm, numește pe cineva pe care ți-ai dorit să vezi aici pe canapea, să aflăm opinii de la el și să-l tragem în cât de limbă sau să o tragem. Da, cred că prietena mea Lavinia Teodorescu. Lavinia Teodorescu a picat pe tine, ți-a predat leapșa, așadar așteptăm să te vedem și pe tine pe canapea la 5 minute cu Ioana și să te luăm la întrebări. Miruna, îți mulțumesc tare mult, să știi că ești o inspirație pentru noi toți. Mulțumesc și tu. Așadar, felicitări pentru tot ceea ce faci, te susținem în continuare, cel puțin din culise cât putem. Vreau să știe toți cei care ne urmăresc ce faci tu, o să le las și datele tale de contact, LinkedIn, site și tot, pentru că este absolut minunat ce faci pentru ei și mi se pare absolut amazing experiența de acolo, din state. Mulțumim.
Așadar, Doamne ajută cât mai mulți dintre noi să poată ajunge acolo să vadă cum e. Îți mulțumesc tare că ai acceptat invitația noastră. Și eu mulțumesc, Ioana, și pentru invitație și pentru că te-am cunoscut și tu ești super tare. Ce drăguță ești!